Bună ziua! Sunt Virgil Florin Prisacariu, sunt profesor la Universitatea Națională de Arte George Enescu din Iași, artist instrumentist la Filarmonica Moldova din Iași și solist instrumentist și sunt onorat să realizez această ediție a emisiunii Televiziunea Mea la TVR Iași. În această emisiune veți afla mai multe lucruri interesante despre ce înseamnă să fii muzician, despre muzică și despre tot ceea ce înconjoară viața unui muzician și, nu în ultimul rând, despre ce se află aici, în această husă. Este anul care marchează pentru Virgil Florin Prisacariu împlinirea 20 de ani de activitate interpretativă, concertistică, camerală și orchestrală și 15 ani de când coordonează activitatea didactică și de cercetare a clasei de contrabas a Facultății de Interpretare din cadrul Universității Naționale de Arte George Enescu din Iași. Născut la Galați în 1984, este singurul dintre cei 4 copii, 2 fete și 2 băieți, crescuți de o mamă singură, de meserie vatman pe tramvai, care a urmat calea muzicii. Implicat cu pasiune în promovarea creațiilor concertante și camerale din literatura muzicală contrabasistică, Virgil își împarte activitatea interpretativă între concerte și recitaluri solistice, susținute individual sau ca membru al mai multor ansambluri camerale, simfonice sau de jazz. Este căsătorit cu Ada, violonistă în cadrul Orchestrei Simfonice a Filarmonicii Moldova Iași și are 2 copii, Ilinca și Victor. E pasionat de fotbal și și-a dorit dintotdeauna să zboare cu parapanta. Viața unui membru al orchestrei e rutina noastră zilnică. Poate părea că ne omoară, dar nu ne omoară, ne călește, ne face mai tare și nu e static, pentru că, spre deosebire de alte meserii, noi avem un element care este totdeauna foarte antrenant, și anume dirijorul, care se schimbă de la săptămână la săptămână. Multă lume se întreabă care e rolul dirijorului, și anume să închege muzica pe care noi o facem, să ne arate, să zic, drumul pe care el îl vede, dar asta face mai antrenantă săptămâna. Așa se face că putem cânta Sinfonia Nouă de Beethoven stagiune de stagiune sau de chiar de 2 ori pe stagiune uneori și să fie uneori diferită total. Au fost cazuri când aș putea spune că au fost la 180 de grade, ceea ce e interesant. E antrenant și motivant pentru noi. Să implică mult studiu, atenție, concentrare în ceea ce indică dirijorul, ca noi să putem livra cel mai bun produs al nostru. Aceste prime 4 părți din suita întâi de Pergin, de a lui Edvard Grieg, sunt cumva gândite ca un corp unitar, în care ansamblul de coarde, instrumente cu coarde, formează marea majoritate, în vreme ce instrumentele solistice, cele de suflat, poartă tema pe un eșafot pe care noi îl așternem, dar nu tot timpul, că s-a putut observa și vioara întâi are tema, dar și contrabasul are tema, așa cum apare în prima mișcare sau în ultima mișcare. Contrabasul are rol, în primul rând, de susținere armonică. Zicem noi că este un instrument armonico-ritmic, da? Împreună cu ansamblul de percuție formăm aparatul ritmic, dar și armonic, pentru că avem posibilitatea de a accesa multe armonii. Și mă bucur că săptămâna asta cu maestru Jinga avem șansa să cântăm mai profund. Uneori ni se cere să cântăm mai discret,
dar săptămâna asta putem cânta mai prezent și nouă ne place să auzim bașe, dau acea căldură în sunet. Cred că cu toții când ascultăm acasă dăm puțin basul mai tare, nu? Eu sunt la pupitru numărul 2. Sunt doi colegi de-ai mei la primul pupitru, încă doi colegi la pupitru 2 și încă doi colegi la pupitru 3. Asta în cazul în care noi avem doar 6 contrabasiști, dar sunt orchestre unde sunt și 8 și 10 și 12, așa cum s-a văzut la Festivalul Enescu în vestitele concerte cu simfoniile de Enescu și Mahler și așa mai departe. Deci pot fi până la 12. Relația mea cu contrabasul a fost o pură întâmplare. Am început ca extremă stânga, violoncel, și n-am fost suficient de apreciat sau de talentat. Talentat cred că am fost, dar nu apreciat, din păcate. Nici n-am știut ce să fac cu acel instrument prea bine și am ajuns în situația în care a trebuit să aleg între două posibilități, două posturi de fundaș, da? Contrabas sau percuție. Ba, era și flaut, dar n-au zis că dacă nu e bun la violoncel, na, poate nu e chiar bun la flaut. Și am ales contrabasul, am ales. Mi s-a recomandat să aleg contrabasul și a fost cea mai bună alegere din viața mea, pe care n-am luat-o eu, au luat alții pentru mine, dar mă bucur și le port recunoștință toată viața celor care au decis asta, pentru că este un instrument cu care eu mă simt foarte bine. Mă simt în pielea mea, îmi face plăcere să fiu în preajma acestui instrument, nu e nici de cum odios, ba chiar e foarte interesant, are o căldură aparte, o intimitate aparte și pentru mine e cel mai bun instrument. Rolul contrabasului, după opinia mea, vorbind strict muzical, este nu atât de definitoriu ca cel al viorii. Dar aș răspunde cu o întrebare. Încercați să ascultați o simfonie fără contrabas. Nu e plăcut deloc. Bine, nu e plăcut nici să auzi doar bașii. Da. Contrabasul mulți ani a fost privit ca un instrument pur și simplu partea orchestrei, ba dimpotrivă, până la Beethoven, nici măcar nu avea un rol bine definit. Abia după Beethoven încoace, partitura noastră de orchestră se diferențiază de cea a violoncelului și chiar avem adevărate capodopere în partiturile de orchestră ale contrabasului. Principalele noastre creații romantice apar undeva la începutul secolului 20, când deja muzica experimenta noi timbre, noi culori sonore. Noi încă rămâneam la un romantism târziu. Clasicismul apare undeva prin sfârșitul romantismului la noi. Așadar, toți compozitorii noștri sunt decalați stilistic de omologii lor, din punct de vedere stilistic. Dar, la un moment dat, contrabasul, dat fiind evoluția instrumentului, dat fiind modificările care au fost aduse, corzi mai bune, mai noi, care rămân acordate, instrumentele au putut fi astfel construite încât să poată accesa zone expresive mai evidente și compozitorii au fost foarte atrași de contrabas și au început să scrie lucrări pentru contrabas și au început să scrie din ce în ce mai bine, din ce în ce mai promițător, din ce în ce mai antrenant, culminând cu acel Paganini al contrabasului, care a fost Giovanni Bottesini, supranumit Paganini al contrabasului, care el a, să zicem că a explorat întregul ambitus al instrumentului și a scos din acest instrument efecte sonore nemaibănuite până la el. Și așa se face că a rămas un exemplu, a fost preluat și de urmașii săi în materie de compoziție și astăzi avem o literatură contrabasistică, nu vastă precum a viorii sau a pianului, dar este una, să zicem așa,
destul de interesantă și consistentă. Ca să obții un loc într-o orchestră simfonică, e important să susții o audiție. S-a creat o cutumă că la aceste audiții se cer unul sau două dintre cele patru mari concerte din literatura contrabasului, și anume concertul numărul 2, compus de Giovanni Bottesini, concertul în fa diez minor compus de Serghei Kusevitski, ca și lucrări reprezentative pentru perioada romantică. Iar din perioada clasică sunt recomandate concertul numărul 2 în mi major de Carl Dieter Dietersdorf. Și concertul tot în mi major compus de Van Hall. Acestea sunt cele patru concerte pe care orice contrabasist trebuie să le stăpânească ca să poată spera la a obține un post în orchestră. Inevitabil ajungi să te îndrăgostești de unul din aceste concerte. Nu ai cum. Clar, eu sunt un fan al lui Giovanni Bottesini. Clar, m-am îndrăgostit de creațiile lui Bottesini iremediabil. Dar nu concertul numărul 2 este cel care îmi place foarte mult, ci desigur, Grand Duo Concertant, una din cele mai cântate lucrări din literatura contrabasului. Este cea mai ofertantă, este cea mai spectaculoasă, este un dialog al unor personaje imaginare. Știm, Giovanni Bottesini a fost dirijor de muzică de operă și în această lucrare el și-a pus toată imaginația și a creat niște personaje, un personaj feminin care, culmea, nu-i vioara. Această lucrare este pentru vioară, contrabas și orchestră. Și personajul feminin nu-i vioara, uneori e contrapasul. Personajul masculin uneori este vioara sau ele, rolurile se schimbă. Vioara devine acea, cum zicea regretatul profesor Anton Diaconu, acea prințesă mofturoasă. Din cele mai cântate lucrări în general din literatura contrabasului, dar și de mine, desigur. Thank you.
place să merg să promovez contrabasul prin școli și grădinițe la copii. Și e foarte interesant să te duci să le spui copilor, să le explici copilor care-i treaba cu meseria asta a ta, ce se întâmplă în orchestră. M-am dus chiar cu niște pliante cu desene animate și le-am spus, uite, ăsta este elefantul și pe aia e privighetoarea și celălalt este, știu eu, cucu și celălalt este ursul și așa mai departe, apelând la animale și la imaginația lor pentru a înțelege. La cei puțin mai mari le-am spus că orchestra este ca o echipă de fotbal. Avem atacanți, mijlocași, fundași. Contrabași sunt acei fundași. Cum știm foarte bine că apărarea câștigă meciurile, iată că noi suntem importanți că fiind principali apărători. Avem, știu, extremă stânga violoncelul și atacantul principal, vedeta echipei, vioara, oboiul, flautul. Da? Mai avem colegi în apărare, la fel ca și noi, trombonul și tu. Bineînțeles, asta este o comparație plastică, îmi permit să spun așa. Bună dimineața! Bună dimineața! Așa, moi, sunteți voi dimineața? Doamna îmi spune că sunteți zbir dimineața. Ia să auzim, bună dimineața! Bună dimineața! Știți de ce am venit noi astăzi la voi? Da! De ce credeți? Instrumente! Am venit cu instrumentele, dar de ce credeți că am venit cu ele? Că sunt creațiile. No, greșit! Noi am venit că... Noi știți că noi cântăm toți la filarmonică. Și la filarmonică ne aplaudă mai puțin. Și am venit aici să ne aplaudați voi mai mult. Știți, să ne luăm doza de aplauze pe săptămâna asta. Voi știți să aplaudați? Da! Cât de tare! Asta înainte să cântăm. Vedeți cum o să aplaudați după ce cântăm. Așa, uite, Sofia a aplaudat cel mai puțin, bănuiesc că a recunoscut piesa? Eu. Și tu? Leu, toată lumea? Ia spuneți, cum se numește? Aproape, aproape. Cum? Hai, spuneți, măcar compozitorul, zi, haideți, cine zice? Aproape, nu. Încă cineva, hai. Nu, mai departe. Aproape de Beethoven, hai, racole cu Beethoven, cine? Mozart. Mozart, bravo! Cum te numești tu? Tu cum te numești? Octavia, bravo Octavia! Bine că știi cum te numești. Așa este, Mozart și se cheamă Mica Sirenă. Mica Serenadă, pardon. V-a plăcut această parte? Cât de mult? Foarte!
Ce ziceți, la anul cântați cu noi? Da! Da? Deci caut o variantă pentru 17 piane, da. Două viori și un violoncel. Trei viori și un violoncel. Da? Două violoncele, două colega lipsește. Bun, deci două violoncele, trei viori și multe piane, da? Nu știu dacă găsim o grămadă de piani. Sau facem altfel, cântați cu toții la pian, cât, da? Da, cântați cu noi? Eu vorbesc foarte serios, să știți, da? Hai să vă zic o chestie. Înainte muzica nu era atât de serioasă pe cât e astăzi, da? Înainte oamenii cântau muzică de plăcere, ca să danseze, ca să se bucure. Oameni, prinții și regii și cei care aveau castele și palate și aveau posibilități financiare, plăteau compozitorii să compună muzică. Mozart este unul dintre compozitorii care a trăit din acest fel de muncă, da? El primea bani de la prinți ca să compună muzică. Și trebuia să compună muzică, de multe ori, muzică ca să înțeleagă toată lumea. Și cei mici, și cei mai mari, și cei plictisiți, și cei neplictisiți, toată lumea trebuia să se bucure de muzică. Da? Astăzi muzica pare un pic mai serioasă, ne îmbrăcăm la frac, la papion, suntem serioși acolo. Ați fost la filarmonică vreodată? Da. Ați văzut ce serioși suntem? Așa ne spun, înainte să intrăm pe scenă, ne spun să fiți foarte serioși, să nu zâmbiți foarte mult. Da? Nu, glumesc. Nu ne spune nimeni așa. Dar noi suntem foarte serioși pentru că trebuie să ne concentrăm la muzică. Dar acum noi nu suntem serioși, că noi știm muzica asta. Și vedeți, am venit cu tricou, cu ce e asta aici? Aladin! Da, credeam că e Mickey Mouse. Uite și colegul meu la vioară. Dar acum dacă... Dacă tot vi-l prezint pe colegul meu la vioară, îl cunoașteți? Știți cum îl cheamă? Tata lui Justin, la vioara întâi. Bravo. Hai să-l aplaudăm un pic, v-am spus că am nevoie de el.
dă-mi eu șansa, am greșit un pic aici. Vibrato acolo, mă, tirarari, și ține-l până în capăt, tirarari, ririraram, du-te către acutaia, da? Ririraram, mai putem face o dată, fix trecerea de la tema mea? Și... Este o muzică, din punctul meu de vedere, deosebită. Nu foarte sau prea descântată. O parte foarte importantă din viața oricărui instrumentist. Munca cu domnul profesor Prisăcariu este una foarte intensă. De obicei, mult peste program și iar atenția la detalii pune foarte mult accent pe ea. Enorm de mult. Pentru că el vă explică cum trebuie să vă coordonați și el practic creează legătura asta dintre voi, dintre instrumentiști. Mai prezent. Muzică de cameră am făcut din liceu, dar mai în serios am luat-o când am ajuns la facultate, acum în primul an cu domnul Prisăcariu. Din punctul meu de vedere, este o altă abordare. Nu prea am fost obișnuiți și obișnuită în general unde am lucrat cu acest mod, cu acest stil de predare, dar este foarte pretențios, adică își dorește să scoată cât mai mult și cât mai bine de la noi. Mulți nu au această percepție, adică pianul de obicei este acompaniament și atât, dar nu este așa. Dumnealui cere mult de la noi și ne integrează ca și fiind un întreg, nu doar având rolul de acompania. Muzica de cameră pentru mine este o întregire a unei experiențe pe care am început-o acum mai bine de 20 de ani. Genul cameral care mie mi-a intrat la suflet este trioul cu pian și vorbesc aici de vioară, violoncel și pian, unde pianul este un univers, nu este nici de cum un acompaniator, este un univers, o complexitate de trăiri, de timbre, de culori. Sunt fascinat de prezența pianului în această formație și când adaug și o vioară și un violoncel, două instrumente cu timbru contrastant, dar care împreună creează culori și emoții pe care cu greu le putem găsi în alte formații. Ține-l, mai mult, ține-l, nu-l lăsa încă. Mai, ține-l, până aici. Giovanni Bottesini,
Revenim la Giovanni Botezini, cel mai mare contrabasist, cel mai mare virtuoz și poate cel mai important compozitor pentru contrabas. Astăzi vom lucra momente din Fantezia pentru contrabas și pian pe teme din opera Lucia de la Mermur de Gaetano Donizetti. Principalul specific al acestei lucrări este că trebuie să fie foarte dramatică. Și cel mai dramatic moment din întreaga lucrare este chiar acest început. Ia să auzim, Andrei, cum interpretezi tu acest dramatism. Fain, mi-a plăcut să ia-ți timp aici și când, repet, este foarte dramatic, da? Deci e scena furtunii. Tăgădăgădăm, pigidigidim, pigidim, se termină pianul. Ține-l cât îl simți tu de lung. Că suntem la prima citire. E foarte fain si bemolul ăsta. Dar după aia pleci timorat. Și le bolmojești aici. Cântă-le chiar dacă sunt mai rare. Chiar dacă sunt mai rare, n-are importanță. E o semicadență aici, e un recitativ, o spune și compozitor. Deci putem pleca... Ai timp de virtuozitate mai târziu, da? Ia-ți timp aici, direct de aici la si bemol. Nevoie de mai multă claritate pe urcarea asta, da? De nu de viteză, ci de mare claritate și crescendo mare. După care vine a doua frază. Deja e prea repede. Ia patira da stop. Ia patira da ta tira da ta tari da da ram da pata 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 pata. Ei, și asta e prea târziu aici. Hai. Mai jos, arcuș. Ăla-i. Și. Ha, și. Și crește. Și tot-i. Ia ca ta-ta-ta-ta. Stop. Important, trebuie să cânt eu partea de pian acum, dar important trebuie să fie exact. Ia ca ta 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 ti. 1, 2, 3 și. Ia ca ta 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 ta. Ia ta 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 ta. 1, 2, 3, palm. Ce? Mai mult. Ce? Pa, pa, long. Ce? Nu curi tenutul, cu accelerandul. Dacă. Odată ce a pornit, nu se mai oprește, da? Cei mai mulți, probabil, cred că, mă refer aici la cei care încă nu au cunoștințe aprofundate în muzică, cred că cel mai greu este să cânți repede. Nu este cel mai greu să cânți repede, cel mai greu este să cânți frumos.
consider că și studenților și mai ales celor mici, copiilor de la școală cu care mă mai văd din când în când, le spun cel mai greu este să cânți frumos. Încearcă să cânți frumos, nu repede. 3 și... Domnul profesor Prisacariu este un profesor foarte bun. Înseamnă totul pentru mine. M-a ajutat foarte mult în tot parcursul meu și îi sunt complet recunoscător pentru tot ce a făcut și pentru tot timpul dedicat pentru mine. Poate să fie și 9 seara și stă oricând avem nevoie, el vine și ne ajută. Cu dumneavoastră am început să fac din anul întâi. În prima dată, tot așa, formulă pian-contrabas, apoi quartetul de contrabas și am încercat cu un trio, dar nu m-a știut bine. Domnul profesor, vă mulțumesc foarte mult pentru tot sprijinul acordat. Chiar apreciem foarte mult, chiar dacă nu arătăm, apreciem foarte mult că stați cu noi și ne va ajuta foarte mult pentru viitor și o să vă ținem minte mereu și o să rămâneți în mintea noastră. Mi-aduc aminte, este o poveste care îi place domnului profesor să vă zică. Când eram... Cred că eram în clasa 7-a și făceam încă orele cu dumnealui, le făceam pe holurile de la filarmonică, de la etaj. Și îi place să spună povestea asta foarte mult despre mine, că m-a întrebat la un moment dat, parcă era o sâmbătă și m-a întrebat, mai rare, da? Tu ce vrei să te faci când ai să fii mare? Și a zis că nu știu. Dar nu vrei să fii cel mai bun, nu vrei să studiezi, nu vrei să ajungi undeva? Și am zis că nu știu. Și cam așa a fost conversația vreo 10-15 minute și îi place dumnealui foarte mult să spună această poveste și este un pic haios faptul că de atunci m-am schimbat și cred că dacă nu ar fi fost el, nu, odată că n-aș fi ajuns în punctul acesta, odată că probabil nu aș fi continuat cu muzica și probabil că n-aș fi ajuns și așa departe de țară. Îi mulțumesc foarte mult pentru faptul că nu numai că se dedică profesional, ci că se dedică și personal cu toți studenții lui, adică nu doar cu mine. Acum realizez cât de mult înseamnă asta. De fiecare dată când se întâmpla ceva în clasă, în familie, să-i spun așa, pentru că la urma urmei clasa de contrabas de la ea și nu este doar o clasă, nu suntem doar niște colegi între noi, se aseamănă mai mult cu o familie, tocmai datorită lui. Mereu a fost aproape de noi, mereu ne-a sprijinit dacă am avut probleme cu părinții sau orice fel de probleme puteam să venim. Putem și încă și acum, cred că dacă l-aș suna în momentul acesta să-i spun, doamnă profesor, am o problemă, nu știu cu cine să vorbesc, nu știu cum să o rezolv, m-ar putea ajuta oricând. Dacă ar trebui să-mi exprim sentimentele prin intermediul muzicii, mi-ar fi fost foarte ușor. Prin cuvinte, este un pic mai dificil, dar nu imposibil. Încă țin minte prima întâlnire pe care am avut-o cu domnul profesor, pe vremea când eram încă în liceu, în clasa a 10-a, dacă țin bine minte, în cadrul unui atelier organizat de universitate la liceul din Suceava, unde eram elev în momentul acela. În prisma primei ore care am avut-o alături de el, a reușit să mă captiveze într-un mod în care n-am crezut că un profesor reușește să prindă un elev. Dumnealui a avut cea mai grea treabă. Să primească un elev la un nivel la care era și să lucreze cu acesta astfel încât să se poate dezvolta doar într-o oră, nu vorbim de un termen lung. Dumnealui, aș putea să mă raportez la el ca fiind profesorul meu, dar în același timp aș dori să mă raportez la el ca fiind un prieten, pentru că înainte de toate, el ne este și prieten, la toți studenții pe care i-a avut și pe care i-a are. Vreau să-mi salut toți colegii care sunt acasă, și în special pe domnul profesor, care știu că a fost foarte fericit când am plecat în această bursă, dar vreau să-i aduc aminte că mă întorc înapoi. Cu domnul profesor Virgil Prisăcariu am început din anul întâi, de la licență, când am ajuns aici la facultate. Este mentorul nostru,
domnul profesor. Pentru mine a fost chiar, aș putea spune, mai mult decât un mentor, aș putea spune că este de fapt aproape un prieten, dacă mi-ar permite și domnul profesor. M-a ajutat foarte mult în cariera mea de solist și nu numai în cariera mea de solist, m-a și sprijinit și în plan didactic, întrucât de anul acesta sunt și eu profesor de contrabas în cadrul Liceului de Arte Haricrea Darclay din Brăila. Eu sunt din Brăila și aș putea spune că mă întorc și eu la origini, ușor, ușor, după terminarea masterului. Domnule profesor, țin să vă mulțumesc din toată inima pentru cei 5 ani pe care am petrecut cu dumneavoastră. Mi-a fost un mentor perfect, dacă aș putea spune așa. Mai avem încă un an. Sper totuși ca noi să continuăm să colaborăm, atât ca și relația noastră de student-profesor să se continue și după cei 2 ani de master, dar ca și de la profesor la profesor aș dori să colaborăm în continuare. Am emoții când mă gândesc la reușitele studenților mei. Studenții clasei au ajuns să fie precum copiii mei. Soția mea spune că petrec mai mult timp cu studenții decât cu copiii și nu-i de partea de adevăr. Creștem împreună, nutrim aceleași speranțe, aceleași idealuri de perfecționare, de reușită în viață și atunci când ele se întâmplă, este o bucurie imensă. Tudor Bogdan Bolnavu este violonist, este lector universitar doctor la Universitatea Națională George Enescu din Iași, este conducătorul orchestrei de cameră Sonos Alumni, pasionat în primul rând de muzică, de fotografie și mai presus de toate de familia sa. Tudor, spune-mi, te rog, în calitatea ta de violonist și de muzician, deja putem spune consacrat, ce ne poți spune despre vocația de muzician? Două răspunsuri vreau. Vrei două răspunsuri, unul spiritual, unul pragmatic. Unul pentru profesioniști și unul pentru amatori. În general, să faci muzică este un dar pe care îl primim și l-am primit toți de mic. Și dacă ne-a mai condus și viața către zona asta artistică și tot ce înseamnă arta și muzica în mod particular, suntem aleși și avem ocazia să lucrăm cu sunet, avem ocazia să lucrăm cu emoție, avem șansa să bucurăm alți oameni. Asta e partea frumoasă a muzicii. În realitate și în partea profesionistă, cum ai spus tu, muzica și implicit să fii violonist, să faci vioară, să faci orice alt instrument, înseamnă de fapt enorm de multă muncă. De altfel, mi-a plăcut și îmi place întotdeauna să creez o paralelă între muzicianul cel de pe scenă și muzicianul cel din sala de studiu, muzicianul muncitor, îi mai spun eu. Și tu știi prea bine cât muncim pentru acele câteva minute în care mergem și suntem pe scenă și ne aplaudă lumea și totul e foarte roz și vesel și minunat. Am avut multe evenimente împreună și unele dintre ele, care ne sunt nouă foarte dragi, sunt acelea în care noi mergem împreună și cântăm în grădinițe și în școli, încercând să promovăm muzica, să promovăm arta, să promovăm acest tip de educație. Poți să-mi spui, te rog, cum ar trebui să abordăm acest subiect cu copiii de, știu, o vârstă de 6 ani de zile? Cum ar trebui un copil de 6 ani să privească vioara? Cum ar trebui să abordeze studiul sau să aprofundeze studiul viorii un copil de 6 ani sau de 5 ani? Sunt în poziția în care nu cred că pot să-ți dau un răspuns foarte documentat, neavând experiență, n-am lucrat, nu lucrez cu copiii. Cea mai apropiat exemplu e fiica mea, care a început la 6 ani pianul.
e o poziție cumva ingrată, mai ales noi cei care știm despre ce e vorba. Noi toți de mici, mama ne cântă când suntem bebeluși, de mici suntem în zona muzicii. Tuturor ne place muzica, pe toți ne atrage muzica. Automat copiii sunt atrași de muzică. Dacă este prezentat și într-un mod din ăsta mai jucăuș, să spun așa, automat ei sunt atrași. Poziția aia ingrată vine din faptul că noi știm de fapt ce înseamnă după aia să te apuci de un instrument. Inițial cred că toți copiii, eu vorbesc strict de fiica mea, de ce am văzut la ea, toți copiii sunt foarte atrași, li se pare foarte interesant să cânte la un instrument, să se apropie de el, după care când dau de greu și când încep lucrurile așa să fie construite sistematic, un picuț interesul dispare. Aici vine rolul profesorilor, care ulterior trebuie să vină tot timpul cu lucruri noi pentru a-i atrage. Cum să-i atragem pe copii? Cântându-le, cred. Am avut câteva concerte împreună, recitaluri împreună, împărțim scena de fiecare dată când Orchestra de Cameră Sunus Alumne are câte un eveniment. O facem cu mare plăcere. Și cred că n-am apucat niciodată să te întreb un lucru. Cum vezi tu relația dintre vioară și contrabas? Solistic, cameral? Ai văzut vreodată Stan și Bran? Eu Stan. Tu ești Stan, eu sunt la mare cu vioara mică, tu ești la mic cu contrabasul foarte mare. În general există o preconcepție, contrabasiștii nu prea ies în față, lucru contrazis de dumneata, așa, și chiar până să avem noi treabă nu m-am gândit niciodată cam ce poate să fac contrabasul și cum ți-am și zis de altfel la ultimul concert, continui să fiu uimit de ceea ce poate contrabasul să scoată. Ăsta e farmecul cântatului pe scenă. De aia și place și iubesc scena foarte, foarte tare, că acolo pe scenă îmi permit să fac orice. Sunt al top, munca de acasă a trecut, acum sunt pe scenă și pot să fiu prințesă mofturoasă ori de câte ori vreau și cât de mult îmi place. Câtă lume știe că tu ești pasionat de vioară, așa cum ziceam la început, ești pasionat și de fotografie, foarte și foarte talentat, un talent recunoscut de foarte multă lume. Și cu toate astea, spune-ne cum te vezi tu în viitor, peste 10 ani, spre exemplu. Mi-e greu să-ți spun cum mă văd peste 10 ani, având în minte ultimii ani în care a fost un haos total în viața mea. Ce știu sigur este că îmi doresc foarte mult să... Ce știu sigur e că fără muzică n-aș putea trăi. Tudor, îți mulțumesc foarte mult pentru acest interviu. A fost ca întotdeauna o reală plăcere să discutăm. O plăcere să discutăm despre muzică, să discutăm despre lucruri pe care... Nu cred că am avut noi timp prea mult să le discutăm despre ceea ce facem noi de zi cu zi. Și mai mult decât atât, îți mulțumesc pentru prietenia ta și pentru toate momentele frumoase pe care le-am petrecut pe scenă, cameral și solistic. Și cu mult drag. Și eu îți mulțumesc pentru anii ăștia în care m-ai tras așa și cu lucrările astea de butesine, m-ai tras și m-ai luat așa și mi-a făcut foarte mare plăcere că m-a ținut în priză, pe de-o parte. Și îți mulțumesc că mai ales pe mine astăzi să povestim aici, să vorbim și că am fost suficient de prețios pentru tine încât să consider că aș fi o bună variantă. Eu sunt convins că peste 10 ani vei fi una dintre personalitățile pe care mulți și-ar dori să le intervievieze. Doamne ajută!
Virgil, ești pregătit de acum să nu. O să ne împingă poate ușor în stânga. 3, 2, 1, pleacă mașina. Hai, alergă, alergă, nu te pune pe fund. Trage-i, trage, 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 trage. Tare. Dacă te uiți în direcția asta, se vede cea flouă prin ceață. Se vede linia munților. Da, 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 da. Și uite, acolo da. Se vede cea flouă. Da. Uite trenul, fii atent, te-ai prins trenul. Uite ce frumos, fii atent. Uite trenul pe șine. Da. Parcă o jucărie, fii atent. Eu încă sunt emoționat acum.